În ajun de Paști, unii ciobani din țară cu greu fac față solicitărilor. Este și cazul lui Dorel Roșca din satul Drepcăuți, raionul Briceni. Bărbatul spune că a vândut deja toți mieii. A primit comenzile încă acum câteva săptămâni, timp în care a vândut aproape 70 de cârlani. El e cel mai mic la mine. Mai avem ora să ia ca comă. Șuruș. Iată, e frumusei, drăgălaș. Totuși, ciobanul a lăsat câțiva miei pentru rude și familie, iar ales pe cei de rasă și mai frumoși la blană. Casă parodă românească ies. Am potrii disputăsele, frumos. Are vă două săptămâni jumătate când o fătate, că are la 4-5 jumătate, 5. Da, eu o lăsc ei ca donată. Prin un nepoțel, am un nepoțel și l-am cadonat lui. Deci l-am sort, am toți frumoși. Cerșelile scumpe, carnea, tăți cum ies, aici tăți să i-am lăsat cadouri. Bărbatul a pregătit și mult caș, care tradițional nu va lipsi de pe masa de sărbătoare. Facem natural, lumea să mănânce bun. Dacă faci bun, mănâncă gustos. Dacă e gustos, lumea mai mult vine și ai prieteni la dânsul. În muncile gospodărești, Dorel Roșca este ajutat de soția sa. Cei doi au împărțit responsabilitățile. Avem tot cele, puține oi și puține capriță și avem o scroapă pur și emitemul. Și vași. Vași avem vreo trei și îl ajut pe soț puțin, pe puțin. Treaba eu mulg vașile, el mulge oile. Prețul unui kilogram de carne de miel pornește de la 70 de lei.